Salutare tuturor, eu sunt Alex și o să facem un videoclip. Deci acum chiar o să facem o serie de jocul ăsta. Nu vă mint. Deci chiar o să fac o serie de jocul ăsta. Deci aici am echipament. O să vă arăt camera Hazard. Vedeți aici. Blot. Vedeți aici. Heller, care are 93 la base. Foarte bun. Benzema, care e foarte bun. Și pe Mali. Eu am pe Rodriguez. Și eu sunt foarte, foarte bun. În mijloc. Îl am pe Toni Kroos. Codin. Și pe Faline. Și de Evra. Aici îl am pe Ștefan Radu, prietenul nostru, mare francez, Jordan. Și la cuche. Deci asta vrem ca să facem nu aici. Deci aici nu o să facem nimic. Dar asta o să facem la sezon. Deci echipa mea e asta. Așa o să arate. Vedeți și voi. Play. Asta e echipa mea. Asta e. Eu zic că aproape 1-0. Pentru mai putea să facă 1-0. Stați un pic. Că cred că s-a auzit ceva. Nu. Nu. Era să facă 1-0. Benzema! Super gol! Super golul lui Benzema! Și pentru Heller nu poate să se duce mai în față, dar poate să recupereze 2-0, super gol, Heller, 2 super goluri, 2 super goluri, Benzema și Heller, era super golul ăla. Nu mai putem să ne prindă. Așa.
Mergi mai departe. Nu mai are timp, nu mai are timp. Dă-i în față, ca să mai... nici noi nu mai avem timp. 2-0 pentru mine de jumătate de timp. Nu. Nu, și face... Da, a făcut. 2-1, perfect. Michel. Nici măcar nu știu cum e Michel. Nu. Pentru Helen. Deci cu ăsta am ales să atac în față. De la jumătate de 3. A făcut toată treaba pentru mine. Toată treaba. Ultimul secund. Ultimul minut. A făcut treaba. Deci, da. Foarte bine. Foarte bine. Thiago Alves. Foarte bine apărat. Așa. Vine cu capul. Heller. Poate să trece în față. Poate. Și se duce în față. Nu mai este nimeni. Ui. Pe aproape. Heller era pe aproape ca să facă double. Adică gol. Da, din păcate. Dar dacă șuteze pe portă, nu știu ce avea. Mulțumesc. O ridicat ăsta mână și m-a dat mie mingea. Înțelegi? Ăla, dacă ridică unul de la tine mingea, zic, dă-mi la mine, dă-i la mine. Deci zici că așa zice, că îi dă la el. Deci uitați-vă pe filmare. Uai, colir. Uitați-vă pe filmare. Ce o zis. O ridica mâna ăla și după ce au păsat pe el. Mâna, dar nu pot, că nu știu. Ok. Heller pentru Toni Kroos pentru Benzema. Perfect. Nu era offside. Sau nu văd arbitru. Dar era perfect. Da, s-a votat 2-1 pentru mine. 2-1. Ok. Și acum o să facem un meci pe rând. Las pentru că ăsta are 45. Păi, domne, ce echipare! Nici m-am uitat. Am dat din greșeală. Scuzați-mă. Uite, are 82 la ăla. Overrate. Uite ce echipare. Uitați, bă. Și voi. Ce echipă. N-am cum să-i dau gol. Uite, mă. Am dat direct pe gol. Nu aveam. Deci n-ai cum. Cine mă împortă? Că nu m-am uitat. Gol! Nu știu cum am făcut asta. Gol! Perfect! Deci ăsta era cel mai bun gol. O minți, nu zice. Ce-am zis eu? Că să nu zici. Toni Kroos.
Ți-am zis ca să nu să scănu de gol. Unul dintre voi o să scăn de gol. O să scăn, nu dau gol. Deci unul dintre voi intra ca să ziceți asta. Că nu vă cred. Să ziceți în comentarii asta. Așa, n-am lăsat așa ca să dai cu capul. Te atrag direct. Uite cum de la duri și îmi face un punct. Da, mă, și noi facem punctul. Facem perfect punctul. Nu! Oh, bine. Bine, pentru că o da la Benzema. Gol! 3 la nu știu eu cât. Perfect. Benzema. Iar pentru Benzema. Dacă nu mai credeam că dau încă în gol. Dar Toni nu se poate. Asta a fost. Îmi pare popul. Ești nebun, l-am câștigat pe 1. Deci avea 0 goluri, avea numai un gol. Ești nebun. Și level 45. Era level 45. Nu știu ce să fac. Era level 45. Hai ca să mai facem încă o dată asta și închedeam videoclipul. Era level 45. Deci o să fac și pe off camera. Că n-am cum. De ce nu mai zic că era? Nu, e Franca. Toni Kroos întotdeauna vedea perfect. Adică odată nu era bine. Uai, cum e s-a prins de și nu vorbesc cu cine a Toni Kroos din Spania, din Germania. Deci Benzema putea ca să putea. Oh, ce bun pentru Toni Kroos. Putea ca să facă. Aici nu putea ca să fac nimic. Nu te cred. Nu te cred. Încă o dată. Deci încă o dată. Hai, perfect golul de la Benzema. Se duce în față Benzema. Vedeți cum îmi dă pase perfecte? Toni Kroos, deci Toni Kroos. N-am luat cine să dau. Dau direct în față, Miguel. Pentru Toni Kroos. Și asta dau pase perfecte.
te știi. Și... Perfect. Ok, deci asta a fost pentru episodul ăsta. Ciao, like, subscribe. Deci asta a fost.